Bună ziua, dragilor, și bine ați venit pe acest canal. Astăzi vreau să vă anunț că am pregătit o sesiune gratuită de claritate și anume înțelege relația ta cu alcoolul. Și vreau să fie foarte clar de la început că această sesiune nu este despre oameni care deja au primit eticheta de alcoolici, nu este despre diagnostic, nu este despre boală sau o recunoaștere publică, este pur și simplu o întâlnire pentru toți oamenii obișnuiți, funcționali, care poate merg la muncă, au familie, își fac treaba, nu beau zilnic sau nu beau excesiv, dar care simt că alcoolul joacă un rol mai mare în viața lor decât ar dori. Mulți oameni evită astfel de conversații dintr-un simplu motiv: le este teamă să nu fie văzuți ca și alcoolici. Adevărul este că relația cu alcoolul nu începe și nu se termină la extreme. Între nu beau deloc și am o problemă gravă, există o zonă foarte mare în care se află cei mai mulți oameni. Această sesiune gratuită este pentru tine dacă aștepți paharul de seară ca pe o pauză mentală, folosești alcoolul pentru relaxare, pentru somn sau pentru o deconectare, bei controlat, dar te întrebi uneori de ce am nevoie de asta, nu vrei să renunți neapărat, dar vrei să înțelegi ce se întâmplă. Simți și ambivalență, parcă aș vrea să schimb ceva, dar nu știi ce. În această sesiune nu te convinge nimeni de nimic, nu primești etichete și nu trebuie să iei nicio decizie. Vorbim despre ce face alcoolul în corp și în creier, de ce apare senzația de relaxare, de ce mintea ajunge să-l ceară ca și o rutină și cum poți privi relația cu alcoolul fără rușine și fără presiune. Așadar, este o sesiune gratuită de claritate, nu de schimbare forțată. Scopul acestei sesiuni este înțelegerea și nu renunțarea. Iar dacă vrei să te înțelegi mai bine pe tine, dacă vrei să înțelegi mai multe despre alcool, eu te invit să te înscrii. Aveți detalii în descrierea acestui video.